Bună dimineața din Poiana Zănoaga. Ne îndreptăm către cabana cu următura. Am plecat de la fântâna lui Botorog. Am mers aproximativ o oră. Este un urcuș susținut. Nu este ca o plimbare prin parc. Ne îndreptăm către creasta Pietrei Craiului, creasta nordică. Să pornim din șaua Crăpăturii și o să urcăm spre stânga către vârful turnul al Pietrei Craiului. După care o să continuăm înapoi pe creastă și o să revenim către fântâna lui Botorog. Cam ăsta este planul pentru ziua de astăzi. Prin urmare, haideți să mergem! Poiana Zănoaga este o zonă larg deschisă, perfectă pentru pauze, picnicuri sau admirat peisaje. Primăvara Poiana se umple de flori alpine, brândușe, viorele, ghiocei. Poiana Zănoaga oferă privirii superbe spre creasta Pietrei Craiului, Bucegii și Munții Baiului. Este un loc ideal pentru o pauză de masă sau un ceai. Este un punct de orientare între segmentele de traseu, uneori folosită ca zonă de campare, deși nu este amenajată oficial. După aproximativ 2 ore de urmărit bandă galbenă de la fântâna lui Botorog, am ajuns la cabana cu următura. Cabana cu următura este una dintre cele mai îndrăgite cabane montane din România, situată în munții Piatra Craiului, la altitudinea de 1470 de metri. Este un refugiu rustic, ideal pentru drumeți, exploratori și iubitori de natură care vor să descopere frumusețea sălbatică a zonei. Se află în Poiana cu următurii, între Piatra Mică și vârful turnul Pietrei Mari. Accesul se face din Zărnești, prin Păpărțile Zărneștilor sau Poiana Zănoaga cu plecare de la fântâna lui Botorog, exact cum am făcut și noi. Printre facilități se numără camere cu 2, 3, 11 sau 12 locuri, bufet și restaurant cu mâncare tradițională, ciorbă de fasole, mămăligă cu brânză, omlete și așa mai departe. Dispune de apă de izvor, curent electric prin generator, posibilitate de campare în dreptul cabanei și este deschisă tot timpul anului. Lăsăm în spate cabana cu următura și o să urmăm traseul marcat cu punct roșu către vârful turnul, altitudine 1914 metri. O să mergem întâi în șaua Crăpăturii și de acolo vedem cât mai arată ca și timp. Momentan arată într-o oră și jumătate și 2 de la cabana cu următura până la vârful turnul. E mai anevoios, e un pic mai tehnic, de dificultate peste medie, să fie un pic de cățărat. Așadar, și prin urmare, haideți să mergem să vedeți și voi. Urcușul e susținut până la șaua Crăpăturii, deci să vă așteptați la un efort destul de mare pentru urcare. Dar este o recompensă mare acolo, că se vede foarte frumos spre Zărnești. Hai să continuăm. Am ajuns în șaua Crăpăturii, până la turnul, încă o oră și jumătate. Să mergem aici la punctul de belvedere din șaua Crăpăturii. E senin, e frumos. Nu exista nimic care să arate felul în care se va schimba vremea în câteva zeci de minute. De asta întotdeauna este bine să vă pregătiți cu echipament și cu tot ce este nevoie pentru orice tip de vreme pe munte. Vremea este foarte schimbătoare, mai ales la munte. Vede traseul către Piatra Mică, în dreapta. Se vede exact poteca cu murcă către vârful Piatra Mică. În jos este drumul către Plaiul Foii, iar în stânga creasta nordică spre vârful turnul. Încotro o să o apucăm și noi. Vedem măgura Codlei în față, acolo.
Haideți că după o ploaie zdravănă care ne-a prins la vârful turnul, loc în care între timp s-a înseniat, am ajuns și la Cioapa din închise. Traseul de coborâre către Cabana Curmătura, Carol Lehmann, o oră jumate. În față este și vârful Padina Popii. Dacă ne lasă vremea, poate ajungem și la el. Haideți să vedem cum e și pe aici de jur împrejur. Gata, am ajuns și la Padina Popii, 2013 metri. Haideți să vedem cât am făcut până aici, 5 ore 28 cu pauze cu tot. Avem 7 km 90 aproape și am urcat o diferență de nivel de 1226 de metri. O să o luăm înapoi la vale, coborăm pe traseul Carol Lehmann către Cabana Curmătura, după care o să o luăm înapoi spre Poiana Zănoaga și Bandă Galbenă către Fântâna lui Botorog, unde am parcat și unde avem și mașină. O să ne revedem acolo, vă mai spun de pe traseu ce găsim și cum decurge totul. Haideți! Destul de solicitantă coborârea asta către Cabana Curmătura, ca orice coborâre de altfel din creasta Pietrei Craiului. Foarte abrupt, noroi, pietre și alunecă. Noroi umed în combinație cu calcar, alunecă rău de tot. Coborând ca pe un vâlcel așa. Îi dăm înainte. Ce să facem?
Gata, după coborârea prin traseul Carol Lehmann, am ajuns înapoi la cabana Curmătura. Am făcut 1 oră și 15 minute din Padina, de fapt, de la intrare în coborâre. 1 oră și 15 minute. Ne-am odihnit aici la cabana Curmătura, unde este o zonă absolut superbă, cum se vede și în imagini. Și o să continuăm înapoi pe bandă galbenă către Fântâna lui Botorog, de unde avem mașina, și o să o luăm înapoi către casă. O să vă mai arăt puțin din drumul către coborâre și o să continuăm de acolo. Gata, am ajuns înapoi la Fântâna lui Botorog, după 9 ore și 20, cu tot cu pauze, 15 km și 1257 de metri diferență de nivel, cum se vede și pe ecran aici. Traseul este spectaculos, este greu, am avut și neplăcerea să fie fulgere și tunete sus în creastă, ne-a prins și ploaia, am stat un pic acolo să se oprească ploaia ca să putem să continuăm. Dar a fost o zi extraordinară, este un traseu pe care vi-l recomand dacă aveți o condiție fizică peste medie. Este solicitant, este tehnic, ați văzut, și cu lanțuri. Bun, cu asta vlogul de astăzi se încheie aici. Eu vă mulțumesc că mă urmăriți, vă mulțumesc că vă abonați și abia aștept să ne revedem la următoarea aventură. Pa, pa! Filmăm, domn Valentin. Ce aveți să ne ziceți? Hai că o să mă filmezi mai încolo tu. Nu-mi bagi camera în ochi așa. Exact așa o să stau. Fișari. Da,